găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta o lectură atemporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți viziona oricând doriți sau atunci când apare viața voastră. Așa că, dragilor, toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Balanță, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, care într-o mai mică sau mai mare măsură au legătură cu Zodia Balanță. Și haideți să vedem care este energia voastră în acest moment, dragilor mei din Balanță. Care este energia, dragilor mei din Balanță, în momentul în care urmăresc această lectură? Se pare că energia voastră este una destul de... sunteți destul de supărați. Posibil să aveți ceva probleme la muncă, poate cu șefii, poate cu cineva într-o ierarhie un pic mai înaltă, sau să treceți printr-o perioadă de nesiguranță vis-a-vis de relația voastră sentimentală. Unii de asemenea ar putea avea și ceva probleme din cauza jocurilor de noroc. Posibil și acest lucru. Cert este că sunteți într-o energie în care lucrurile cumva parcă nu merg așa cum v-ați dori voi. Ceva aici a dat greș, ceva aici nu funcționează cum trebuie. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul Rider-Waite. Energia am scos-o cu un tarot de Marseilla, așa că haideți să vedem ce ne zice și acest tarot. Ce vine în viața, dragilor mei din Balanță, în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură. Ce vine în viața, dragilor mei din Balanță, din momentul în care urmăresc această lectură. Să vedem. Bun. Dragii mei dragi, se pare că nu este săptămâna voastră cea mai bună sau perioada cea mai bună a voastră. Avem un 2 de spade. În acest moment sunteți destul de confuzi, destul de indeciși, cu acest 2 de spade încercați oarecum să vă oferiți, poate vouă înși vă sau celor dragi vouă, o anumită protecție, dar știți că cumva simțiți oarecum că veți ieși un pic șifonați, că veți ieși un pic răniți. Alții, dimpotrivă, puteți să negați ceea ce simțiți când este vorba de relația voastră sentimentală. De aici apare și această nesiguranță pe care am văzut-o în energia voastră. Alții poate nu luați decizii, chiar dacă vedeți că ceva este neplăcut, ceva nu vă convine, referitor poate chiar și la locul de muncă, sau în relația voastră cu cineva important, dar este ceva pe care voi nu puteți să-l înfruntați. Este ceva care în același timp sunteți oarecum conștienți că dacă mi se întâmplă cumva ceva, un lucru, dacă rămân singură sau dacă se întâmplă să nu pot face față, da, apare această stare de indecizie și de confuzie. Chiar dacă sunteți conștienți că trebuie să luați totuși, într-un final va trebui să luați o decizie. Ce este foarte interesant aici, din ce văd eu, aveți două arcane majore de care se pare că va trebui să țineți cont. Avem îndrăgostiții și Marele Preot. Dar până ajungem acolo, haideți să vedem ce nu este atât de important pentru voi sau ce nu puteți voi vedea. Și avem un 4 de spade. Din punct de vedere mental, cumva ce nu puteți vedea voi este că de fapt e posibil să vă îndepărtați de esența problemei, de situația problemei și de faptul că puteți lua
pe rând, una câte una, fiecare aspect al situației în încercarea de a vedea dacă într-adevăr există vreo rezolvare sau nu. De asemenea, ce nu mai puteți voi vedea este că tot acest stres și toată această angoasă și toată această stare negativă de spirit e posibil să vă aducă și anumite neplăceri vis-a-vis de sănătatea voastră. Și cumva lucrul ăsta nu este de dorit. Da? Nu este de dorit pentru că logic foarte mult stres la un moment dat își lasă amprenta. În schimb, ce este important pentru voi? Vă gândiți cu ardoare că ați muncit poate prea mult, că ați depus prea mult efort, prea multă energie pentru un lucru pe care erați pe punctul de a-l finaliza, de a-l duce la bun sfârșit. Acest 9 de bâte ne vorbește de o energia voastră sau ceea ce voi considerați că este important pentru voi în acest moment, acela că în afară de faptul că ați trecut prin foarte multe lupte și că deja sunteți un pic obosiți, totuși această carte îmi vorbește foarte mult de a nu renunța, de a fi în continuare determinat și de a arăta un pic de curaj în fața problemelor cu care voi vă confruntați. Dacă poate ar trebui, nu știu, să cereți un sprijin, să cereți un ajutor, da, pentru a pune și ultima bâtă, da, aici poate că nu ar trebui să ezitați. De asemenea, unii dintre voi sunteți foarte axați ca această etapă obositoare din viața voastră cumva să se termine odată și lucrul ăsta să se finalizeze într-un fel sau altul. De asemenea, aș mai putea să spun că din punct de vedere sentimental apare o teamă de a nu suferi din nou. De a nu suferi din nou, dar ținând cont și de acest aspect de indecizie, poate că ați luptat prea mult vis-a-vis de această relație sau ați spus prea mult legat de relația în sine. Haideți să vedem totuși cam care sunt aspectele. Ce ar trebui voi să știți în următoarea perioadă? Și avem Marele Preot. Marele Preot care ne poate vorbi de zodia Taur, poate rezonează cu unul dintre voi, ca și zodii, că tot a venit vorba, avem și zodia Gemeni. Dacă și zodia Gemeni se repetă chiar și cu această energie generală. Asta dacă rezonează cu careva dintre voi sau poate chiar aveți un ascendent în aceste două zodii, cu atât mai mult. Acest arcan major îmi vorbește despre a fi înțelept. Ce trebuie voi să știți este că trebuie să vă folosiți înțelepciunea, capacitatea voastră de a negocia, capacitatea voastră de a învăța, de a avea credință în voi în primul și în primul rând. Marele Preot este și ideea, ne poate vorbi și ideea de a face ceea ce este corect, mai ales dacă te lupți cu o problemă și nu ai această siguranță de cum să o rezolvi, dar totuși pentru a o rezolva ar fi bine poate să ceri chiar un sprijin dacă este nevoie, da? Dacă nu, și poate chiar voi aveți un ascendent în zodia Taur, atunci trebuie să dați, e nevoie într-adevăr de o foarte mare voință, de o foarte mare determinare pentru ca tu să poți să găsești cea mai viabilă rezolvare a acestei probleme. În mare parte e posibil într-adevăr să aveți pe lângă voi un personaj, o energie, nu contează că este feminină, masculină, dar cineva de încredere care vă poate da o mână de ajutor printr-un sfat, da? Printr-o idee benefică, în așa fel încât voi să ieșiți din această stare de indecizie și de ceață mentală, ca să zic așa. Ce ar mai trebui, de ce anume trebuie să țineți voi cont? Și avem îndrăgostiții. Îndrăgostiții în mare parte îmi vorbesc de asemenea de decizii. Și probabil că ar trebui să țineți cont de faptul că chiar dacă vă este greu
să decideți, să alegeți. Într-un fel sau altul, trebuie să luați în calcul și acele asemănări între voi și poate persoana voastră de interes, dacă vorbim de partea sentimentală, să vedeți ce v-ar putea uni, ce există, să puneți în balanță, da, sunteți balanță și trebuie să echilibrați lucrurile astea, să puneți în balanță ce asemănări și ce diferențe există între voi. Cum, de asemenea, aș mai spune, dacă vorbim de partea asta, și ca să termin cu aspectul ăsta sentimental, după ce ați făcut acest lucru, ar trebui să țineți cont de faptul că trebuie ca și celălalt sau cealaltă, da, trebuie să fie dispusă să facă niște schimbări, da, în relația existentă deja, sau să fie dispusă să se compromită să rămână alături de voi. Acum, dacă vorbim de partea asta profesională, da, după cum bine am văzut, e posibil să fie ceva probleme cu șefii sau cu, nu știu, cu cineva, oricum un pic mai înalt, să zicem așa, ierarhic vorbind, aș zice că sunt situații în care poate chiar acest șef, nu știu, să facă parte și din, mai ales cei care aveți propria afacere, ca acest șef, da? Sau să fie cineva din sânul familiei care să fie implicat într-o afacere, ar trebui cumva să fiți mai pragmatici și să nu amestecați sentimentalismele cu afacerea. Cum, de asemenea, dacă sunteți simpli angajați, ar trebui să evaluați mult mai bine lucrurile. În momentul în care veți face această alegere importantă la nivel profesional, lucrul ăsta cum să spun eu, să vă dea un avans, să vă ajute, chiar dacă vine și poate cu o nouă responsabilitate, dar să vă ajute să cântăriți tare bine ce aveți de pierdut și ce aveți de câștigat. Și de regulă, în general, îndrăgostiții, în momentul în care trebuie să facem o alegere, există acest risc, ca să zic așa, care este bun pentru partea sentimentală. De ce? Pentru că tindem să luăm decizii în funcție de ceea ce simțim. Dar când e vorba de partea asta a muncii, a vieții profesionale, aici trebuie să și cântărim și să vedem ce putem câștiga și ce putem pierde. Să pună un pic în echilibru, în balanță acest lucru. Haideți să vedem care este surpriza voastră, sfatul sau concluzia acestei lecturi. Și avem un 7 de monede, dragilor. E adevărat, indiferent de ce decizie veți lua, eu din câte văd aici, veți continua, veți fi determinați cu planul pe care voi l-ați avut. E adevărat, cu un pic de sprijin și trebuie să înțelegeți că fiecare lectură de tarot în parte nu este ceva care condamnă, nu este pur și simplu arată energiile, sunt niște posibilități, da, de cum se pot schimba energiile, dar asta contează foarte mult de alegerile pe care voi le faceți, de felul în care voi gândiți, de felul în care voi acționați. Dar, dat fiind aspectul acesta, avem un 7 de monede care îmi vorbește despre un efort, un timp de așteptare, dar cumva dacă vei vedea un oarece progres și vei ajunge la un moment dat în care îți vei evalua propriul efort și vei vedea dacă ce a dat rezultate și ce nu. Dar e vorba foarte mult de răbdare. De răbdarea de a vedea dacă alegerea ta a fost una bună sau nu. Este ca o triere pe care voi o veți face vis-a-vis de anumite aspecte din viața voastră, în care veți analiza foarte bine unde trebuie să mai investiți timp, efort și energie și unde nu se merită. Deci veți ajunge cumva la această situație. Cum de asemenea putem vorbi și de un compromis pe termen lung, în care tu vei alege să îți planifici următorul pas. Adică vei lăsa oarecum, nu știu, lucrurile să
schimbări se vor face, mai ales pe planul ăsta al muncii, al finanțelor, ceva schimbări se vor face, doar că va fi nevoie de un pic de timp ca să vedeți și un progres, dar per general așa veți fi veți tria oarecum, veți vedea ce îți aduce nesiguranță, unde trebuie să mai stai și unde nu, sau unde trebuie să mai investești, indiferent că vorbim de sentimente sau de altceva. Cert este că sunteți într-adevăr focusați pe viitor. Eu aș zice că în următoarea perioadă ar fi bine dacă organismul vă dă anumite semnale, să nu le ignorați, pentru că nu știu, posibil să apară și ceva probleme, poate chiar cu vederea, cu ochii, da? Sau aici pur și simplu veți vedea un avans la o acțiune pe care voi ați întreprins-o deja de ceva vreme și unde vă uitați după rezultate, dacă ele apar sau nu, după care veți lua cu siguranță o decizie, dacă mai se merită sau nu să investiți timp, energie sau altfel de investiții. Haideți să vedem și ce mesaj au îngerii pentru voi, dragilor. Mesaj pentru dragii mei din balanță și avem recompensează-te pe tine însuți și spune așa, că în ultima vreme ai dat tot ce a fost mai bun din tine și acum a venit momentul să-ți primești și recompensa. Accept-o pentru că o meriți, găsești acel echilibru între a da și a primi, pentru că este ceva fundamental în viață. Asta te ajută să-ți conservi energia, să-ți urci starea de spirit și să menții intactă motivația, da? Așa cum bine am văzut, e posibil într-adevăr aici să dea ceva, dat fiind și acest mesaj, posibil să dea într-adevăr ceva rezultate la o acțiune, la un plan, la un proiect pe care voi l-ați făcut cu ceva timp în urmă și va fi ca o recompensă, adică nu este totul pierdut și încă se mai poate face ceva. E adevărat, nu este foarte rapid, este destul de lent, dar este bine că ceva în sfârșit dă rezultate. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi la această lectură. Eu vă mulțumesc tuturor pentru prezență, mulțumesc tuturor celor care de fiecare dată sunteți alături de acest canal și implicit alături de mine și voi mă stimulați să fac lecturi cât mai multe și cu cât mai multe subiecte. Așa că mii de mulțumiri tuturor celor care au dat like, care au lăsat comentarii, care au distribuit, care s-au abonat, cărora le urez un bun venit aici alături de noi ceilalți. Cei care încă nu v-ați abonat, dacă v-a plăcut, dacă ați rezonat și dacă vă doriți să mai vedeți astfel de lecturi, nu ezitați, abonați-vă, este gratuit, cum de asemenea este gratuit și activarea clopoțelului, da? În momentul în care eu public lecturi noi, acest clopoțel activat face ca YouTube-ul să vă trimită notificări, iar voi să știți când sunt deja publice lecturile noi, pentru a putea să le vizionați. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, eu vă doresc tot binele din lume, să aveți parte de tot ce vă doriți în următoarea perioadă și fie ca claritatea și energia pozitivă să fie prezente în viețile voastre. Până data viitoare, numai bine, multă energie pozitivă și, desigur, să fiți iubiți, dragilor!